Salutare toată lumea, sunt Cristi și bun venit la un nou episod de Magic Wars. Dacă vă place și vreți să continuați această serie, să apăsați pe butonul de like și să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja. În episodul ăsta ne schimbăm alianța, adică schimbăm tot. Numele alianței. Limba... Bine, mă uit de flancuri. Uitați-vă. Schimbați și, ca să fie ca la carte, schimbăm și numele. Ăsta nu. Scholar. Stați un pic să mă uit. Bun, m-am uitat. Cum se numește chestia aia care vreau să o numesc? The Skull Crusader. Este aur? Nu, e lemn. S-a rămas doar cu 2 gemuri. Ne-am schimbat în sfârșit alianța, adică ne-am schimbat numele și flancul. Ne-a și manifest. Uitați. Nu-mi place când face chestia asta. Fight. Ventures. Uitați, mă uit pe Google Translate. Gata, ne-am întors. Și-am căutat pe Google Translate. Uitați un pic. Gata, m-am asigurat. For we are the Skull Crusader. Now. Stați să mă uit din nou. Gata. Și ăsta e manifestul alianței mele. The Skull Crusader. Sunteți mereu invitați în alianța mea, adică în Skull Crusader, mai bine zis. Un video, clipul ăsta nu va fi foarte lung.
mi-am crescut chestia asta. Dar ați face cu chestia asta, cu recrutarea, dar n-am destule gemuri. Mai îmi trebuie 198. Bun, ce mi-a crăptit și astea. Bun, și acesta a fost episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!